Bună! Astăzi pentru voi am un nou unboxing de la Oriflame. Am o comandă mică. Am două cataloge, C7 și un flyer. Pe comandă am două fonduri de ten, Giordani Gold. Așa arată. În nuanța asta. Așa. Am un burețel, un balzam de buze din gama The One, din nuanța nude. Așa arată. Am o cremă de mâini, Diamonds and Pearl, și un sapunel. Dragile mele, asta a fost unboxing-ul meu. Vă pup!